Salutare internet și bine ai venit la un nou clip. Aș vrea să încep prin a spune că mi-ar plăcea ca tu să fii debutul clipurilor mele. Așa că poți să te filmezi în timp ce îmi spui despre ce ți-ar plăcea să vorbim în următoarele clipuri și să-mi trimiți filmarea ta la adresa de e-mail din descriere. Multă lume m-a întrebat cum câștig eu bani și de ce am eu mai mulți bani, deși câștigăm și cheltuim la fel. Despre asta o să discutăm astăzi. Cuvintele tale. Când eram mai mic, făceam bani din calculatoare. Pe vremea aceea, lumea abia începea să-și cumpere calculatoare, iar internetul abia începea să se extindă către casele oamenilor. Până la vremea aceea, erau doar internet cafeuri de la. Problema era că nu mulți își permiteau un calculator nou. Pe de altă parte însă, multe organizații de stat își închideau porțile în urma marelui proces de privatizare. Asta însemna că acele companii își vindeau toate bunurile, printre care și calculatoarele. Aici am intervenit. Am văzut un mare potențial în asta. După ce mă săturasem să tot instalez Windows-uri, jocuri, programe și multe altele, m-am gândit că este timpul să trec la pasul următor. Am gândit că este și timpul să încep să vând calculatoare. Așa că m-am dus la companii și le-am convins să-mi vândă calculatoarele lor second-hand pe datorie, urmând ca după 5 zile să le plătesc facturile. Am vândut în acea perioadă o grămadă de calculatoare și componente second-hand. Câștigam atunci mai mult decât câștigau părinții mei la un loc, dar eram copil. Nu am știut cum să strâng banii și ce să fac mai departe. M-am bucurat de tot profitul pentru că știam că merge. Nu m-am gândit ce aș putea să fac ulterior. Nu m-am gândit că aș putea să investesc banii și în alte lucruri. Și de asemenea, nu m-am gândit că afacerea ar putea să pice. Asta s-a și întâmplat. Guvernul a introdus un ajutor de 200 de euro pentru fiecare calculator nou achiziționat de către familie. Era programul Primul Calculator. A fost o forie totală. A fost o nebunie completă. Toată lumea se ducea să-și cumpere calculatoare noi pentru că aveau cei 200 de euro gratuiți de la guvern. În acest fel, deodată, afacerea mea a picat. Nu am avut niciun ban strâns, nu am reușit să-mi deschid o firmă astfel încât să pot să încep să vând și calculatoare noi. În acest mod m-am întors la servisare, dar nici asta nu a mai ținut mult, pentru că deja calculatoarele veneau cu Windows-uri preinstalate, iar oamenii deja începuseră să învețe cum să-și instaleze singur Windows-ul, programe și alte lucruri și nu mai aveau nevoie de serviciile mele. Așa că, după 2 ani de zile de câștigat sume exorbitante, am rămas fără niciun ban și fără afacere. Dar am rămas cu o învățătură importantă. Este bine să știi cum să strângi bani. Nu contează cât de mult câștigi, contează cum economisești. De ce? Dacă nu economisești, oricât ai câștiga, tot vei cheltui. Nu o să-ți povestesc nu știu ce fenomene interesante despre cum să întorci banii cu lopata, dar o să-ți povestesc cum poți să devii bogat chiar și cu bani puțini. O să povestesc cum am făcut eu, fără să relatez lucruri imposibile. Principala mea problemă era foarte simplă. Banii se duc. Dar pe ce? Ai și tu aceeași problemă? Deși lucram ca toți ceilalți, observam că mulți își permit o haină, o ieșire în oraș, să se apuce de vlog, un pian nou, dar eu nu înțelegeam care este problema. Pur și simplu banii se duceau. Și punct. Am spus, dacă nu sunt în stare să-mi dau seama ce fac cu banii mei, atunci e mai bine să-mi notez. În felul acesta îmi voi da seama pe ce cheltui bani și cum pot economisi. Am început să-mi notez zi de zi cât și pe ce cheltui bani. De asemenea, îmi notam și cât și de unde câștig. Îmi făcusem și un programel în Excel care să-mi calculeze automat sumele cheltuite pe anumite categorii. Nu este imposibil să faci asta, acum e chiar mai ușor. Înainte nu erau smartphone-uri astfel încât să stau cu telefonul în mână zi de zi și să notez în fiecare minut ce și cât cheltui. Trebuia să țin minte ce am cheltuit toată ziua, iar seara când ajungeam acasă îmi deschideam calculatorul, deschideam programelul în Excel și îmi notam exact fiecare cheltuială. În fine, după o lună m-am uitat la retrospectiva zilnică a cheltuielilor. Am rămas uimit. Am mai notat timp de o lună, fără să-mi schimb comportamentul financiar. M-am uitat din nou. Am rămas iar uimit. Am realizat că sume importante de bani se duceau pe lucruri de care nu aveam neapărat nevoie. Am mai observat că mai era o grămadă de cheltuieli la care nu aș fi vrut să renunț, dar pe care puteam să dau mult mai puțin bani. Și o să vă dau câteva exemple. Îmi cumpăram zi de zi cel puțin o cafea de la automatele de cafea. Asta înseamnă 1 leu pe zi. Am realizat că dacă îmi cumpăr cafea acasă, mi-o fac și mi-o pun la sticlă, atunci voi ajunge cu siguranță mult mai ieftin.
Îmi voi face în acest fel, la jumătate de preț, o cantitate de 3 ori mai mare. Am văzut și cât cheltui pe țigări. O sumă enormă. Deși ar fi mai bine să te lași pentru că cheltui bani doar ca să-ți afumi plămânii, eu totuși nu am vrut să renunț la asta. Dar am spus că trebuie să reduc cheltuiala. În loc să cheltui 5-600 de lei pe acest viciu, cheltuiam doar 50 cu țigările electronice. Dar nu m-am împăcat cu țigările electronice, așa că mi-am îndreptat viciul către tutun. Este mai scump decât țigările electronice, dar totuși mult mai ieftin decât cele clasice. O altă sumă importantă de bani se ducea pe acele lucruri pe care aș putea să le numesc nimicuri. Sunt acele lucruri la care dacă renunțam, urmau să-mi schimbe viața. Am zis că dacă am un TV clasic acasă, adică unul nu foarte mare, ce rost are să plătesc rezoluție HD? Dacă am internet, de ce îmi trebuie TV? Dacă am bicicletă, de ce să mai folosesc mijloacele de transport în comun? De ce plătesc minute nelimitate la telefon dacă eu folosesc doar 3-400? De ce să-mi cumpăr gume de mestecat dacă oricum mă ustură stomacul de la ele? De ce să-mi cumpăr din supermarket un produs doar pentru că e la reducere? De ce să fac împrumuturi în bănci când pot să strâng singur? Am mai învățat două lucruri. De multe ori spuneam că dacă îmi cumpăr un lucru, acela va fi o investiție. De multe ori greșeam. Un telefon, un televizor, o mașină, astea nu sunt investiții. Oricât de ieftine ar fi, se devalorizează rapid și nu câștigi bani cu ele. O investiție este practic o cheltuială care te ajută ca ulterior să câștigi bani din acel lucru. Cum era în cazul meu, de exemplu, bicicleta. Era o investiție pentru mine pentru că o foloseam în locul transportului public. Deci, economiseam bani din transportul public. Dacă îți cumperi bicicleta doar ca să te plimbi cu ea, atunci aceasta va fi o cheltuială, nu o investiție. Un al doilea lucru pe care l-am învățat era că din calculele mele dispăreau bani. Nu neapărat sume mari, dar pur și simplu dispăreau. De exemplu, plecam cu 100 de lei din casă, cheltuiam 10 lei 80 și rămâneam cu 89 de lei. 20 de bani dispăruți. Am evaluat mai atent și am văzut că mărunții nu-i calculau. Am început să-i pun la ciorap. Îi numeam bani de super rezervă. Cumpăram ceva, rămâneam cu restul mărunți, îi puneam frumos la ciorap. Refuzam garantat orice oferte tentante de genul îți dau o gumă de 30 de bani. Vroiam garantat acei 30 de bani. În felul acesta, după o lună de zile, strângeam cel puțin 3 kg de metal în valoare totală de cel puțin 50 de lei. Strângeam orice monedă, de la cele de un ban până la cele de 50 de bani. Erau toți bani pe care îi schimbam la sfârșitul lunii în euro. Și uite așa, Tudor Saad a avut 180 de euro după primul an de a strânge mărunți. Erau bani de care nu m-am folosit, erau bani pe care i-am pus deoparte, bani pe care mulți dintre voi nu ați dat nici 2 bani. Bani cărora nu le acordați atenție sau îi dați celor săraci care nu vor să muncească. Și așa a început drumul meu spre economisire. M-am autoeducat. Am renunțat la TV, care oricum îmi impunea programul lor informativ. Am renunțat la transportul public, am renunțat la abonamentul de telefon, de fapt l-am redus și am învățat cum să fac cumpărături. Mă uitam prin casă, îmi făceam o listuță cu ceea ce am nevoie, mă duceam direct la supermarket, îmi cumpăram tot ce aveam nevoie și punct, nimic altceva. Deși mă tentau reducerile, întotdeauna mă întrebam, oare chiar am nevoie de asta? Atunci lasă pe alții să-i cumpere. Lasă cine are nevoie să-și cumpere acela. Am și jucat la pariuri sportive timp de exact un an. Puneam câte un leu pe zi. Am observat că, într-un fel, după un an de zile, câștigurile sunt cam aceleași cu investiția, dar totuși exista un risc să-i pierd. În momentul respectiv am decis, stop jocuri. Am spus, nu are rost să risc să pierd bani, dacă oricum nu pot câștiga un profit foarte mare. De 2 ori am jucat și la păcănele. Am făcut sume mici, de 1 leu, dar am simțit cum drogul îmi intră în vene. Am spus că sigur nu are rost să fac asta. Asta garantat este dăunător și am oprit-o. Mai economiseam și prin facturi. Nu mai lăsam electronicele de care nu aveam nevoie să funcționeze. De exemplu, stingeam lumina de fiecare dată în momentul în care terminam treaba acolo. Am schimbat toate becurile cu cele pe LED. Deși sunt mai scumpe, sunt mult mai economice. Gândește-te, chiar dacă un bec economic este mai scump, îți va consuma mult mai puțin, iar la factură vei vedea diferența și îți poți scoate această investiție chiar în prima lună.
De asemenea, poți încerca să nu mai folosești mașina de spălat doar pentru un tricou sau pentru o pereche de pantaloni. Poți să strângi mai multe rufe și le speli pe toate odată. Și la gaz poți economisi, mai ales dacă ai centrală termică. Dacă ai, încearcă să nu mai închizi în timpul zilei când nu este nimeni acasă pentru câteva ore. Centrala va consuma mult mai mult ca să încălzească tot sistemul decât ar consuma în mod normal dacă ar funcționa în acea perioadă în care nimeni nu este acasă. Ai grijă și la temperatura pe care o setezi. Nu trebuie să setezi o temperatură de 24 de grade Celsius ca apoi să fii nevoit să deschizi geamurile, să răcorești casa. Setează o temperatură plăcută pentru tine, creează-ți ambientul perfect și atunci vei economisi. Chiar și prin apa caldă poți economisi. Nu trebuie să setezi centrala termică să-ți scoată apă clocotită pentru că tu oricum nu o folosești. Setează centrala să scoată apa la o temperatură caldă astfel încât să fie suportabilă pentru corpul tău și să nu fii nevoit să o combini cu apă rece. Chiar și telefonul fix e o cheltuială inutilă. La ce-ți mai trebuie? Oricum nu stai toată ziua acasă, oricum trăim în era minutelor nelimitate în orice rețea și oricum mai mult ca sigur ai telefon mobil. Produsele ieftine sunt și ele uneori mai scumpe. Îți dau un simplu exemplu. Dacă îți cumperi o mașină de spălat nouă, cea mai ieftină, atunci după una de zile există riscul ca ea să se strice. Dacă se strică, pam! Trebuie să-ți cumperi alta. Asta, în total, te ajunge mai scump decât dacă ai da 100 de lei în plus și ți-ai lua una de o calitate mai bună. Atunci și produsele noi versus cele second hand. De exemplu, dacă vrei să înveți să cânți la pian, este ok să-ți cumperi un pian second hand. În felul acesta de învăța să cânți la pian, vei vedea dacă această activitate chiar te atrage și dacă este pentru tine, iar cu timpul ce evoluezi îți vei putea cumpăra unul mai performant, mai bun sau chiar unul nou. Toate acestea, plus gumele de mestecat, cafeaua, fumatul, fără mărunți, mi-au adus o economie lunară de peste 300 de lei. Nu aveam neapărat un scop pentru care să strâng bani, dar în felul acesta am reușit să încep să-mi fac și lucrurile care îmi plac. Deja am început să-mi permit o haină nouă, să-mi permit să-mi cumpăr un aparat foto, am observat că nu este pasiunea mea, l-am vândut imediat. Mi-am cumpărat un pian electronic, mi s-a stricat frigiderul, am reușit să-mi cumpăr altul fără să fiu nevoit să apelez la bănci, fără să fiu nevoit să-mi fac alte rate, alte împrumuturi, alte datorii, alte probleme. Deși stăteam singur în chirie și câștigam la fel ca toți ceilalți, în felul acesta am reușit să strâng bani, am reușit să încep să-mi permit tot ce-mi doresc. Nu chiar totul, dar aveam o viață mai bună. Mai târziu am deschis un bar care a început să nu mai funcționeze după tragedia din Colectiv. L-am închis și acum sunt în Anglia. Merg după aceleași principii. Nu cheltui bani pe lucruri de care nu am nevoie și mă bucur de economiile pe care le fac. Nu am nici acum un scop concret, dar le am. Am economii și mă bucur de ele. Nu se știe niciodată când ai nevoie. Și, ca să te ajut și pe tine, am pus în descriere un document Excel prin care poți să-ți ții și tu notițe. Poți să faci la fel ca mine, poți să-ți scrii exact cheltuieli, poți să spui venituri și poți să observi după o lună de zile pe ce cheltui tu banii, unde se aduc și care sunt soluțiile ca tu să economisești. Și, pentru că tot am vorbit despre bani, știm că dependențele sunt o foarte mare cheltuială de multe ori, motiv pentru care în următorul episod voi vorbi despre dependențe de orice fel. Până atunci, îți mulțumesc că ai avut răbdare să mă urmărești. Nu uita să-mi dai un like, share și subscribe la canal dacă ți-a plăcut, bineînțeles, și să îmi răspunzi cu cuvintele tale la întrebarea: tu ce dependențe ai? Dacă vrei, poți răspunde la această întrebare filmându-te și trimițându-mi videoclipul la adresa de e-mail din descriere. Nu uita, dacă ai sugestii despre subiectele care te interesează și pe care ai vrea să le auzi în următoarele clipuri, să-mi scrii în descriere sau la fel poți să te filmezi și să fii debutul clipurilor mele. Îți urez o zi cât mai frumoasă și multă atenție la bani. Chiar și tu poți fi bogat.